astăzi, prea curată, prea nevinovată, Fecioară Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amen. Domnule să fie cu voi și cu Duhul tău. Iubiți credincioși, Biserica ne invită astăzi la sărbătoarea Epifaniei Domnului. Iisus Hristos, pruncul pe care l-am adorat în ziua de Crăciun, se manifestă astăzi înaintea tuturor popoarelor. Ni se descoperă în același timp și nouă și ne amintește că prezența sa în viața noastră continuă. La începutul acestei Sfinte Liturghii vom binecuvânta și apa pe care o vom purta acasă, amintindu-ne totodată de botezul nostru și de puterea sfințitoare a pruncului Iisus. Fraților prea iubiți, să-L rugăm cu umilință pe Domnul Dumnezeul nostru să binecuvânteze această apă pe care El a creat-o și cu care vom fi stropiți în amintirea botezului nostru. Domnul să ne ajute să-i rămânem credincioși Duhului Sfânt pe care l-am primit în dar. Dumnezeule atotputernic și veșnic, Tu ai creat apa ca să fie izvor de viață și de curățire și ai rânduit ca prin ea să fie purificată și sufletele și să primească darul vieții veșnice. Te rugăm, Doamne, binecuvântează această apă. Cu ea voim să fim întăriți astăzi în ziua închinată Ție. Renoiește în noi izvorul viu al Harului Tău. Prin ea să fim apărați de orice rău sufletesc și trupesc, ca să ne putem apropia de Tine cu inimi curate și să ne învrednicim de mântuirea veșnică prin Hristos Domnul nostru. Amin. Dumnezeule atotputernic, la porunca Ta, profetul Elizeu a aruncat sare în apele nesănătoase și ele au devenit ape binefăcătoare. Cu adâncă umilință Te rugăm, binecuvântează această sare pe care Tu ai creat-o și poruncește ca oriunde se va stropi cu apa în care s-a pus sarea binecuvântată, să fie alungată toată uneltirea celui rău, iar prezența Duhului Tău Sfânt să ne ocrotească neîncetat, prin Hristos Domnul nostru. Amin.
Ai milă de mine, Dumnezeul după marea ta bunătate. Stropește-mă, Doamne, cu isop și voi fi curat. Spală-mă și voi fi mai albă decât zăpada. Slava vă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stropește-mă, Doamne, cu isop și voi fi curat. Spală-mă și voi fi mai alb decât zăpada. Dumnezeu Atotputernicul, să ne curețe de păcate și, ajutându-ne să celebrăm cu credință Sfânta Liturghie, să ne învrednicească a lua parte la masa împărăției sale. Amin. Gloria in excelsis Deo. În ceri, în ama noastre plaiuri, au adus un cânt frumos, ce le repetă vorbii de graiuri, un iebecou divin vale jos. Gloria in excelsis Deo. Păstorașele sărbătoare, ce lumină ai pe pământ, în anopții din bezne mare, pentru cine am atâta cânt. Care prin steaua călăuzitoare l-ai descoperit astăzi neamurilor pe Fiul Tău unul născut, dă-ne, te rugăm, harul ca noi care te-am cunoscut prin credință să ajungem să privim chipul măririi Tale. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Lectura întâi. Citire din cartea profetului Isaia. Ridică-te, luminează-te, Ierusalime, căci lumina ta vine și gloria Domnului răsare deasupra ta. Căci, iată, întunericul va acoperi pământul și bezna popoarele, dar peste tine
va răsări Domnul și gloria Lui se va vedea deasupra ta. Vor umbla neamuri la lumina ta și regi în strălucirea zorilor tale. Ridică-ți ochii împrejur și privește, toți se adună și vin spre tine. Fiii tăi vin de departe și fiicele tale sunt purtate pe brațe. Atunci vei vedea și te vei lumina, îți va bate inima și ți se va lărgi, pentru că belșugul mării se va întoarce la tine și bogățiile neamurilor vor veni la tine. Vei fi învăluită de o mulțime de cămile, de cămile tinere din Madian și din Efa. Toți din Saba vor veni și vor aduce aur și tămâie și vor aduce laude Domnului. Cuvântul Domnului. Toate neamurile pământului te vor adora pe tine, Doamne. Toate neamurile pământului te vor adora pe tine, Doamne. Dumnezeule, dăruiește-i regelui tău judecățile tale și înzestrează-l pe fiul regelui cu dreptatea ta, și el va judeca poporul tău cu dreptate și pe săracii tăi cu nepărtinire. Toate neamurile pământului te vor adora pe tine, Doamne. În zilele lui va înflori dreptatea și multă pace, până când va fi luna. El va domni de la o mare la alta și de la râu până la marginile pământului. Toate neamurile pământului te vor adora pe tine, Doamne. Regii din Tarșiș și ai insulelor vor oferi daruri, regii din Seba și din Saba își vor aduce tributul. Toți regii se vor prosterna înaintea lui, toate popoarele îl vor sluji. Toate neamurile pământului te vor adora pe tine, Doamne. El îi va elibera pe săracul care strigă și pe sărmanul care nu are ajutor. Va avea milă de cel sărac și de cel sărman și va mântui sufletele sărmanilor. Toate neamurile pământului te vor adora pe tine, Doamne. Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Efeseni. Fraților, poate ați auzit de economia Harului lui Dumnezeu, care mi-a fost dat pentru voi. Prin revelație mi-a fost făcut cunoscut misterul, care nu a fost cunoscut fiilor oamenilor din celelalte generații, așa cum este revelat acum Sfinților săi apostoli și profeți prin Duhul. Că păgânii sunt împreună moștenitori, formează un singur trup și sunt împreună părtași ai promisiunii în Hristos Iisus prin Evanghelie. Cuvântul Domnului. Aleluia, aleluia, aleluia. Am văzut la răsărit steaua Lui și am venit să ne închinăm Domnului. Aleluia, aleluia, aleluia.
Domnul să fie cu voi. Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. După ce s-a născut Iisus în Betleemul Iudeii, în zilele lui Rod, regele, iată că au ajuns la Ierusalim niște magi din răsărit și întrebau spunând: unde este regele nou născut al iudeilor? Căci am văzut steaua lui la răsărit și am venit să-l adorăm. Auzind aceasta, regele Irod s-a tulburat și tot Ierusalimul împreună cu el. Adunându-i pe toți arhiereii și cărturarii poporului, a căutat să afle de la ei unde avea să se nască Hristos. Ei i-au spus: în Betleemul Iudeii, căci așa este scris. Și tu, Betleem, pământ al lui Iuda, nici de cum nu ești cea mai mică dintre cetățile de seamă ale lui Iuda, căci din tine va ieși stăpânitorul care va păstori poporul meu Israel. Atunci Irod, chemându-i pe magi în secret, a aflat de la ei timpul precis când li s-a arătat steaua și, trimițându-i la Betleem, le-a spus: mergeți și informați-vă cu exactitate despre copil și când îl veți fi găsit, faceți-mi cunoscut și mie, ca să merg și eu să-l ador. După ce l-au ascultat pe rege, au plecat și iată că steaua pe care o văzuseră la răsărit mergea înaintea lor, până când, venind, s-a apropiat deasupra locului unde era copilul. Când au văzut steaua, au fost cuprinși de o bucurie foarte mare. Și intrând în casă, au văzut copilul împreună cu Maria, mama lui. Apoi, căzând la pământ, l-au adorat și, deschizând tezaurele lor, i-au oferit daruri, aur, tămâie și smirnă. După ce li s-a revelat în vis să nu se mai întoarcă la Irod, au plecat pe alt drum în țara lor. Cuvântul Domnului. Unde este regele nou născut? Căci am văzut steaua lui și am venit să-l adorăm. Cucernici părinți, iubiți credincioși, știm cu toții cât de plăcuți sunt pruncii. Copiii toți, când sunt mici, sunt foarte drăgălași. Sunt iubiți de toți, de părinți, de bunici, de nași, de prieteni. Este o bucurie pentru toți cei care îi întâlnesc. Însă știm că pruncii cresc. Încep să apară și problemele. Nu mai sunt atât de drăgălași. Rămân scumpi de cele mai multe ori doar în ochii părinților. Și uneori, nici măcar, din păcate, nici măcar în ochii lor. În urmă cu puțin timp, am sărbătorit un prunc. A fost ziua Crăciunului. L-am primit în casele noastre, am făcut sărbătoare. Însă și acest prunc, într-un fel, crește. Și chiar dacă Bunul Iisus rămâne mereu, putem spune între ghilimele, un prunc cu minte, se pare că trecerea timpului nu-l mai face atât de drăgălaș. Intrăm în ritmul normal al vieții și începem să-l uităm. Crăciunul rămâne undeva în spate, iar noi mergem înainte cu viața noastră. Elevii încep școala, cei mari merg la serviciu, cei care sunt veniți din alte părți se întorc în locul lor unde și-au domiciliu sau unde își desfășoară activitățile. Viața intră normal și Iisus rămâne cumva din nou așteptând parcă o altă sărbătoare. Paștele sau un alt Crăciun. Sau, de ce nu, sărbătoarea de astăzi, Epifania Domnului. Cu siguranță, trecerea timpului își pune amprenta și în viața noastră. Monotonia revine în viața noastră și, din păcate, de multe ori, în viața noastră revine și păcatul. Iar știm că acolo unde este păcatul, lipsește Hristos, nu merg împreună.
Și dacă ne lipsește Hristos, cred că ne putem asemăna cu magii. Suntem și noi oameni care îl căutăm. Putem spune și noi astăzi, putem să întrebăm și noi astăzi, unde este regele nou născut? Unde este Hristos? Unde a plecat? Sau cei care nu l-au întâlnit în ziua Crăciunului, unde îl pot găsi? Iubiți credincioși, este Hristos astăzi în viața noastră? Sau trebuie să ne trezim și să plecăm din nou în căutarea Lui? Magii, ne spune tradiția bisericii, ascultat și în Sfânta Evanghelie, au venit de departe pentru a-L adora pe prunc. Noi de cele mai multe ori nu trebuie să facem călătorii lungi pentru a-L întâlni pe Hristos. Însă e important să știm cui adresăm această întrebare. Unde este regele nou născut al iudeilor? L-au întrebat magii pe Irod. Și se pare că nu a fost locul cel mai bun în care să pună o astfel de întrebare. Notează evanghelistul Matei, regele s-a tulburat și tot Ierusalimul împreună cu el. Adesea, din păcate, și noi îl căutăm pe Hristos sau întrebăm despre Hristos în locurile în care El nu se află. Este trist, biscredincioși, când în tumultul acestei vieți, plin de oferte, inclusiv oferte religioase, greșim calea. Și nu mai căutăm să aflăm despre Hristos nici din Evanghelie, nici din biserică, din învățătura bisericii, nici din tradiția bisericii, nici din ceea ce este cu adevărat legat de credința noastră, de creștinismul, să-i spunem, de ce să nu-i spunem catolic, în sensul de universal. De atâtea ori se întâmplă și cu siguranță mulți dintre noi accesăm internetul, ne uităm la televizor, ascultăm la radio. Multe emisiuni vorbesc despre un Dumnezeu foarte abstract. Un Dumnezeu care nu are nimic în comun cu Iisus Hristos, cu Dumnezeul Trăime pe care îl știm noi, cu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Este important să vedem unde îl căutăm noi pe Hristos. Cui adresăm această întrebare? Unde este regele nou născut? Și dacă adresăm această întrebare sau căutăm răspunsul la această întrebare în Sfânta Evanghelie sau în învățătura bisericii, cu siguranță vom ajunge la Hristos. Pentru că atât Evanghelia cât și biserica ne poartă la același prunc pentru care am făcut sărbătoare în ziua Crăciunului. Ne poartă la același Dumnezeu care știm că și-a dat viața, la același Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu întrupat, care știm că și-a dat viața pentru noi. Nu ne poartă pe căi greșite. Unde este regele nou născut? Unde a dispărut Hristos din viața noastră? De unde îl putem recupera pe Hristos? Dacă îl căutăm în acest nou an pe care l-am început, să îndrăznim să luăm Evanghelia, Sfânta Scriptură în mâini și să o răsfoim, să medităm și să înțelegem că, într-adevăr, acesta este Dumnezeul nostru, nu altul, nu un Dumnezeu abstract, un Dumnezeu care poate fi totul și nimic, un Dumnezeu care este doar bunătate și nimic altceva, un Dumnezeu care nu se interesează de viața noastră sau, mă rog, multe și multe alte idei care circulă. Noi avem un Dumnezeu concret, un Dumnezeu care s-a făcut prunc, un Dumnezeu pe care îl caută toate popoarele, așa cum am ascultat, cum am cântat astăzi la psalmul responsorial. Toate neamurile pământului te vor adora pe Tine, Doamne. Spuneam că e important unde îl căutăm pe acest Dumnezeu, cui adresăm întrebarea, dar la fel de important este unde simțim noi că-L găsim. Unde se realizează această întâlnire dintre noi și pruncul Iisus. Magii au mers la Betleem.
Noi unde mergem să-L căutăm? Unde sunt semnele prezenței lui Hristos? Cei mai mulți dintre noi venim în biserică. Biserica este un loc al prezenței lui Hristos. Aici, acum, celebrând Sfânta Liturghie, suntem în prezența lui Hristos. În tabernacul, în Sfânta Ostie, în Sfânta Taină, în acea bucățică de pâine, este prezent același Hristos în fața cărora magii s-au închinat. E adevărat că semne ale prezenței lui Hristos putem găsi, semne ale prezenței lui Dumnezeu găsim și în natură, în creație. Creația vorbește despre slava lui Dumnezeu. Știm cu toții acest lucru și Sfântul Părinte și nu numai, dar de multe ori se face apel la protejarea creației tocmai pentru că este semn al prezenței lui Hristos. Semn al prezenței lui Hristos, iubiți credincioși, este și apa binecuvântată pe care o vom purta acasă. Este bine să purtăm această apă în familiile noastre, să o folosim pentru a ne proteja, pentru a ne apăra de cel rău. Însă vă invit totodată să facem o distinție foarte importantă. În timp ce apa, creația, stelele, cum am auzit astăzi în Evanghelie, magii au fost conduși de o stea la Hristos, toate acestea sunt semne. Însă Sfânta Taină, Euharistia, este trupul real al lui Hristos. Eu cel puțin nu am văzut pe nimeni să îngenuncheze în fața apei sfințite. Nici n-ar fi normal. Însă, în fața tabernacului, am văzut pe mulți. Îngenunchez și eu, îngenuncheați și dumneavoastră, îngenunchem toți. Pentru că este Hristos. Aici îl găsim cu adevărat. Dacă avem această întrebare în inima noastră, unde este regele, unde este pruncul, el este aici, în Sfânta Euharistie. El este, de asemenea, despre el ne vorbește creația, apa și ar mai fi un amănunt. Notează evanghelistul că magii, când au ieșit de la Irod, când au plecat de la Irod, au văzut steaua și s-au umplut de bucurie. Au fost cuprinși de o bucurie foarte mare. Ei au fost călăuziți de o stea. Astăzi, din păcate, destul de greu să spunem că privind la cer, privind stelele, vom ajunge înaintea lui Hristos. Însă mă întreb dacă nu cumva este o obligație pentru noi, iubiți credincioși, să fim o stea pentru ceilalți. Să fim noi cei care îi purtăm pe ceilalți la Hristos. Crăciunul a trecut, trece și această sărbătoare. În multe locuri astăzi în biserică se anunță data Paștelui, cu gândul că acest prunc pe care îl adoră magii va fi acel Hristos înălțat pe cruce și apoi înviat. Însă același Hristos ne cheamă pe noi să fim semne, să fim oameni care îi purtăm pe alții la Hristos și am putea să ne luăm fiecare, să spunem, ca temă pentru acasă, ca măcar pe cineva, măcar un om, un suflet, să reușim și noi să-l aducem de undeva de departe aproape de Hristos. Aceasta este împlinirea Crăciunului și împlinirea creștinismului. Să fii o stea pentru celălalt, în sensul de un semn, să-l porți la Hristos. Avem așadar această sărbătoare, avem această zi în care se naște în inima noastră întrebarea, unde este regele nou născut al iudeilor? El este aici, în biserică, este în Sfânta Euharistie. Și dacă vrem cu adevărat și îl primim în inima noastră, el este în viața noastră și ne ajută să fim o stea pentru ceilalți. Vă doresc și îmi doresc și mie ca într-adevăr viața noastră să fie un exemplu pentru ceilalți în sensul de a-i purta pe ceilalți pe Hristos. Și împreună nu suntem doar noi, sau nu putem fi, sau nu trebuie să fim doar noi stele. Știm că înaintea noastră mulți oameni au fost stele pentru ceilalți. Poate noi înșine am beneficiat de exemplu cuiva, unei persoane care ne-a purtat la Hristos.
Însă pentru noi toți mai există o stea, un nume drag nouă, care ne poartă întotdeauna la Hristos. Este Sfânta Fecioară Maria, pe care o numim Luceafărul Dimineții, Stela Mare, Steaua Mării. Ea ne conduce întotdeauna la Hristos. Dacă simțim că nu mai avem puteri, dacă simțim că am părăsit calea, dacă viața noastră intră din nou în monotonie și acest prunc care crește nu ne mai place sau l-am alungat din viața noastră, să o invocăm pe Sfânta Fecioară Maria pentru a ajunge din nou la Iisus. În toate sanctuarele mariane găsim această inscripție, prin Maria la Iisus. Sfânta Fecioară Maria să ne poarte și pe noi, așa cum steaua i-a purtat pe magi la Hristos, să ne poarte și pe noi aproape de prunc și ajungând în fața Lui să-L adorăm. Căci ceea ce așteaptă Hristos de la noi este închinare. Să fim convinși că prezența Lui în viața noastră niciodată, absolut niciodată nu ne va face rău, ci dimpotrivă ne va ajuta să îndreptăm în viața noastră tot ceea ce nu este bun. Împreună cu Sfânta Fecioară Maria să mergem și noi la Iisus, împreună cu magii să mergem și noi la Iisus să-L adorăm. Acum împreună ne mărturisim credința noastră spunând: cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl S-a născut, mai înainte de toți vecii. Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi, oamenii, și pentru a noastră mântuire, s-a coborât din ceruri, s-a întrupat de la Dumnezeu, din Maria Fecioară, s-a făcut om, s-a răstignit pentru noi, sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la cer. Și a de-a dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dădătorul, Tatăl și de la Fiul Purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și Catolică și apostolică biserică, mărturisesc cum botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Amin. Fraților preaiubiți, să ne rugăm Domnului nostru Iisus Hristos, care s-a arătat astăzi neamurilor și ni se descoperă și nouă ca Fiul al lui Dumnezeu. Doamne Iisuse Hristoase, în care Tatăl își află toată desfătarea, ajută Sfânta Biserică să fie pentru toți oamenii semn al iubirii Tale și stea călăuzitoare spre mântuire. Te rugăm, ascultă-ne! Ocrotește pe Sfântul nostru Părinte Papa Francisc, Episcopul nostru Petru și pe toți păstorii noștri sufletești și binecuvântează munca lor. Te rugăm, ascultă-ne! Luminează pe conducătorii de popoare pentru ca supușii lor să poată înainta în pace pe calea Ta. Te rugăm, ascultă-ne!
tuturor celor care încă nu te cunosc, harul să te caute și găsindu-te să te adore ca Dumnezeu adevărat. Ușurează suferințele celor săraci, părăsiți și bolnavi și dăruiește-le mângâierea iubirii tale. Te rugăm, ascultă-ne! Dezvăluie-le fraților noștri răposați, bucuria mântuirii tale. Dumnezeule Părinte Ceresc, noi am cunoscut mărirea Fiului Tău preiubit și vrem să trăim în lumina adevărului și a iubirii sale. Păstrează-ne fideli în împlinirea poruncilor Tale și dăruiește-ne ceea ce îți cerem prin Hristos Domnul nostru. Jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Te rugăm, Doamne, privește cu bunăvoință la darurile bisericii Tale. Ea nu-ți mai aduce aur, tămâie și smirnă, ci pe acela care este simbolizat, jertfit și primit prin aceste daruri, pe Iisus Hristos, care viețuiește și domnește în vecii vecilor. Amen. Domnule să fie cu voi și mi-i cu Duhul Tău. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aduce mulțumiri pururea și în tot locul, ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic Dumnezeu. Căci Tu ai descoperit astăzi taina mântuirii noastre în Hristos, ca să fie lumină pentru toate popoarele. Și când El s-a arătat în firea noastră muritoare, ne-ai redat nemurirea, prin noua strălucire a Dumnezeirii sale. De aceea, cu îngerii și arhanghelii, cu tronurile și stăpânirile și cu toate corurile oștirii cerești, cântăm imnul măririi Tale, zicând fără încetare. Sfânt, Sfânt,
ce vine pentru numele Domnului. Osana pentru cei de sus. Sfânt ești cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și, mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu, care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Moartea ta o găsim, Doamne, și învierea ta o găsim, până când vei. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuirea Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii tale, și recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu tine, dă-ne nouă, celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău, harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi. Mai întâi cu prea fericita Fecioară născătoare de Dumnezeu Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri și cu toți sfinții pe care, prin a căror mijlocire sperăm să fim totdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește-a întărind credință și dragoste, biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc, cu episcopul nostru Petru, cu episcopul auxiliar Aurel, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce-i la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni, pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de apururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și viv în Hristos,
Ție, Dumnezeule, Tatăl atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznima spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, Te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Căci a Ta este împărăția și puterea și mâinea Tău. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă. Nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale și binevoiește-i dărui pacea și unirea după voința Ta, care vețuiești și domnești în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Oferiți-vă un semn de pace. Acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu.
ce răsumă părare, la neamul omenesc, ce aduce răsumă părare, la neamul omenesc. O, Iisus, ascultă-le nostru cânt, mărire ție-ne ceruri, mărire pe pământ, mărire ție-ne ceruri, mărire pe să ne rugăm.
Doamne, să ne întâmpini cu lumina Ta cerească întotdeauna și pretutindeni, ca să contemplăm cu privire curată taina la care ai binevoit să ne faci părtași și să o primim cu iubire tot mai adâncă prin Hristos, Domnul nostru. Amen. Îngerul Domnului a vestit Mariei. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Iată slujitoarea Domnului. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Roagă-te pentru noi, păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Și cuvântul s-a făcut trup. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Roagă-te pentru noi, Sfântă Născătoare de Dumnezeu, ca să ne facem făduințele lui Hristos. Să ne rugăm. Te rugăm, Doamne, să revești harul Tău asupra sufletului nostru, pentru care lui care am cunoscut prin vestirea Îngerului, într-o parea lui Hristos, Fiul Tău, să ne mântuși din patima și crucea mea de slava pierii, prin același Hristos. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Îngerea lui Dumnezeu, cu pruncul Iisus, biscredincioși, imediat după binecuvântarea finală, cei care doresc și cu siguranță toți dorim, putem lua apa binecuvântată, apa sfințită pentru a o purta în casele noastre, ca un semn al prezenței lui Hristos și totodată ca binecuvântare pentru noi înșine sau pentru cei dragi ai noștri, pentru cei care sunt acasă. De obicei se creează un pic de îngrămădeală acolo. Părintele Paro și ceilalți au spus că este apă pentru toată lumea și va fi în continuare în biserică, se va mai binecuvânta și la celelalte sfinte liturghii. Nu este cazul să ne îngrămădim. Cu răbdare vom lua toți apă. Și încă ceva, așa cum spuneam, avem în fața noastră, în acest timp, un prunc. Trebuie să avem un prunc care să ne fie mereu drag. Vă invit ca împreună cu apa binecuvântată să luăm acasă și pe cel care sfințește această apă. Să-L purtăm în viața noastră, în casa noastră, în familia noastră, să-L purtăm pe Iisus, pe pruncul Iisus, care să ne fie mereu drag. Așa cum o mamă își strânge copilul la brațe, așa să strângem și noi mereu pe Sfințitorul acestei ape. Așa să ne ajute Dumnezeu în această zi și tot anul. Domnul să fie cu voi și cu Duhul tău. Dumnezeu, care v-a chemat din întuneric la minunata Sa lumină, să reverse cu bunătate asupra voastră binecuvântarea Sa și să vă întărească inimile în credință, speranță și iubire. Amen. Și pentru că-L urmați cu încredere pe Hristos, care s-a arătat astăzi ca lumina lumii, El să vă facă și pe voi lumină pentru frații voștri. Amen.
iar la sfârșitul peregrinării voastre pământești să ajungeți la acela pe care magii l-au căutat și l-au aflat cu bucurie, lumină din lumină, Hristos Domnul. Amen. Și binecuvântarea lui Dumnezeu Atotputernicul, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh să coboare asupra voastră și să rămână pururea cu voi. Amen. Liturghia s-a sfârșit, mergeți și trăiți în pace. Mulțumim lui Dumnezeu. Amorilor toate, să-i cântăm, să-i cântăm, pe Hristos Mântuitorul, să-L lăudăm, să-L lăudăm. Betleem el astăzi a venit, a venit, după cum de mult prorocii au vestit, au vestit. Din Maria prea curata s-a născut.